Kilometru zero, două camere etaj 8 din 8 la un turbo preț de doar 107.000 de euro. Mă aflu în grădina interioară a blocului. Oricând poți să cobori de sus, să stai pe bancă, să citești o carte sau să fumezi o țigare la umbra acestor pomi. Ce trebuie menționat este că blocul este situat la 100 de metri de Intercontinentală, 100 de metri de Piața Universității și este situat pe Bulevardul Nicolae Bălcescu. Când vrei să stai în centru, nu ai voie să te plângi de trafic, nu ai voie să te plângi de praf, nu ai voie să te plângi de noxe. Toate aceste lucruri vin la pachet când alegi să stai într-un apartament situat stradal. Așa că renunță să stai la coadă ca să te înscrii pe lista plângăcioșilor și acționează, pentru că acest bloc este construit în anul 1961 și nu are risc seismic. De fapt, este neexpertizat. Se poate achiziționa și cu credit. Apartamentul are o suprafață totală de 51 de metri pătrați și o suprafață utilă de 44 de metri pătrați. Diferența o fac balcoanele. Are două balcoane, unul de 3 metri și unul de 4 metri. Aici avem ușa de la intrare. Apartamentul este semi-decomandat. Aici avem o de baraj și accesul către bucătărie. Bucătăria, după cum bine vezi, aici știi foarte bine că era acel geam. A fost geamul dat jos, nu este nimic schimbat, nu este nimic modificat, nu s-a umblat la niciun perete. Balconul continuă aici pe bucătărie și pe baie. Hai să continuăm cu prezentarea apartamentului. După cum bine vezi, apartamentul trebuie modificat în totalitate. S-a încercat să se dea un lavabil, dar mai bine că s-a oprit pentru că ieșea fix o prostie. Hai să continuăm. Aici avem baia. Baia are duș. Nu știu ce să-i spun, că este acest ornament al acestei cădițe. Nu e nici cadă de duș, nu este nici duș simplu, este o cadă de duș cu duș și cu o mini-construcție. Habar n-am ce au vrut să facă foștii proprietari. Și am ajuns în living. Livingul la fel are acces către balcon. La fel s-a întâmplat același lucru. Acea structură de lemn unde a fost acel geam cu ușă de ieșit pe balcon a fost dat jos. Și aici apartamentul se încheie cu dormitorul. Bineînțeles că tot apartamentul trebuie renovat. Eu ce aș păstra, singurul lucru din acest apartament ar fi geamurile, pentru că sunt aproape noi, sunt de termopan, pentru că blocul este reabilitat. Așa este când ești turboseller și vinzi cu o rapiditate uluitoare pentru unii, dezamăgitoare pentru alții. Primești recomandări. Este al doilea apartament pe care l-am în acest bloc. Și știi foarte bine că sunt foarte sincer cu tine și îți spun încă o dată, dacă nu ești primul, ești ultimul. Pune mâna pe telefon, sună-mă și haide la o vizionare.